Cred că am început. Vă salut pe toți. Astăzi vreau să vă arăt cum puteți găsi gama autotune-ului cu ajutorul unui plugin de la Antares. Sincer să fiu, nu am să vă las link de unde să-l descărcați, pentru că nu vreau să încurajez pirateria și nici nu vreau să fac reclamă. Pur și simplu vreau să vă arăt cum funcționează. Eu am aici un proiect pe care am să lucrez. Îl bag acum în Cubase. Eu lucrez în Cubase, voi puteți să vă descărcați și Fly Studio pentru că plugin-ul funcționează și acolo. Am să pun pe mut fiecare track în parte, în afară de voce, pentru că pe voce vom lucra. Aici va fi și autotune-ul. Ok. Acesta este pluginul. Am selectat aici o porțiune unde va scana și haideți să-l și punem să scaneze. The words that I find just don't seem to compare, awaiting my death in the end. Aș și găsi gama foarte repede. Nu ne rămâne decât să punem și autotune-ul. Dacă folosiți Autotune Pro, va trimite informațiile direct către Autotune, deci nu aveți altceva de făcut, nimic în plus. Iar acum, haideți să-i dăm un play să vedem cum corectează. The words that I find just don't seem to compare, awaiting my death in the end. E binișor. Voi opri efectele și dau din nou play. The words that I find just don't seem to compare, awaiting my death in the end. Ok, acum voi porni din nou efectele, doar că vreau să mai pun și un reverb pe voce și încă ceva. Așa, pornesc și autotune-ul și dau play. The words that I find just don't seem to compare, awaiting my death in the end. Corectează destul de bine. Haideți să dăm drum și la un pian. Acesta este un sample. Un pic că am făcut aici o drăcie. Spune și o culoare pe voce. Așa. Voi da mai încet că vreau să ne și auzim. Iar acum să vedem ce iasă. The pain in my heart just won't end. The words that I find just don't seem to compare, awaiting my death in the end. Alone I must seek out the end to begin. So nobody wants death, cause nobody wants life to end. I'm the only one stressed and the only one tired of having fake friends. Put the noose in my neck and the hole in my back again. I've been waiting on death with a smile on my face. This is the end. Waste of tears. Da, se poate observa corecția. Ca idee, nu știu, aș vrea să vă spun că nu tot timpul AutoKey-ul o să găsească gama potrivită din prima. Probabil o să vă dea mai multe variante, iar voi va trebui să decideți care este mai ok. Adică, care vi se pare că sună mai bine, pe aia o păstrați.
Ce să zic, vă mulțumesc că m-ați urmărit, sper că v-am fost de folos și nu știu, până data viitoare faceți muzică faină. Dacă cumva mai vreți videoclipuri de genul, lăsați acolo un comentariu ceva ca să-mi dau seama că vă place. Și na, ce zic, până atunci vă salut, eu am fost Luis. Șcu!